găsit, doamnelor și domnilor! Începe ziua sferturilor de finală în Cupa României la handbal cu un meci foarte interesant în care se întâlnesc Știința Municipal Dedeman Bacău, finalista ediției trecute, și Dinamo București, un meci care nu are nicio favorită, pentru că ambele echipe au demonstrat ieri în ziua optimilor de finală că sunt în mare formă. Știința Municipal Dedeman Bacău a învins echipa secundă cu 42-33, iar Dinamo a trecut de Poli Timișoara cu 29-24. E o zi lungă pe canalele DigiSport în ceea ce privește handbalul. De la ora 16 urmează meciul dintre Steaua și CSM București, tot pe DigiSport 2. De asemenea, pe DigiSport 2 de la ora 18 HCM Constanța cu Potaisa Turda, un derby așadar între primele două locuri în clasamentul Ligii Naționale, iar pe DigiSport 3 de la ora 20 ultimul sfert de finală, cel dintre Minaur Baia Mare și HC Vaslui. L-am văzut mai devreme împreună pe antrenorul de 41 de ani, Eliodor Voica. Îi spunem la mulți ani cu această ocazie, pentru că ziua lui de naștere a fost în urmă cu 3 zile, pe 3 martie. Portarii Științei Bacău sunt Ștefan Grigoraș, Rădu Cutama și Șota Tevzadze, jucători de semicerc Dragoș Iancu, Ionuț Rotaru, Gabriel Bujor, Ionuț Ramba, Vladimir Rusia, Mihai Bujor, Radu Ghiță, Mișlan Celestin, Wellington da Silva, Mihai Tărâță, Rareș Păunică, Martin Johansen și Cristian Fenici. De partea cealaltă, secundul lui Eliodor Voica de la Naționala României, Sebastian Bota, principal la Dinamo București, îi are pe foaia de joc pe portarii Darius Macaria, Florin Dragomir și Adrian Druțu, jucători de semicerc Răzvan Răpciugă, Dorin Purcărea, Adrian Chiruț, Florin Nicolae, Alexandru Dimache, Mihai Cojocea, Marian Răpciugă, Liviu Mironescu, Dan Savenco, Adrian Băluț, Laurențiu Nițu, Ciprian Șandru și Marius Mocanu. Arbitrii acestei întâlniri sunt din Cluj-Napoca, Sebastian Mârza și Cristian Nedelea. În câteva momente va începe întâlnirea dintre Știința Bacău și Dinamo București. Aruncarea de începere, din câte îmi dau seama, va aparține Corinei Ungureanu, fosta campioană de gimnastică. Iată la centrul terenului. În clasament, Știința Bacău, în clasamentul Ligii Naționale, Știința Bacău este pe poziția 3-a după HCM Constanța și Potaisa Turda. Dinamo a căzut în urma ultimei etape, când a fost învinsă de HCM Constanța pe teren propriu, pe poziția a 5-a, are 38 de puncte, cu unul mai puțin decât Pandurii Târgu Jiu. Oricum două echipe care vor merge și în play-off-ul Ligii Naționale. Un sistem competițional nou, iată și Cupa României. Turneul final e găzduit în timpul campionatului, lucru diferit față de anii trecuți, când Cupa României încheia practic sezonul intern la handbal. Aruncarea oficială de începere a aparținut dinamoviștilor. În centru este Adrian Chiruț, inter dreapta Răzvan Răpciugă, în extremă Laurențiu Nițu, Ciprian Șandru în inter stânga și Adi Băluț extremă stângă. Pivot Dan Savenco, cel care înscrie primul gol al meciului. Dinamo conduce cu 1-0. Rivalitate mare, presupun, și între cei doi antrenori, altfel buni prieteni. Spuneam, ei sunt împreună și la Naționala României, care în iunie va juca barajul pentru calificarea la campionatul mondial din Qatar împotriva Suediei. Primul atac al Bacăului, conducător de joc Ionuț Rotaru, inter stânga Ramba, acum însă interul dreapta Cristi Ghiță aruncă în blocajul dinamoviștilor, iar Știința Bacău irosește, iată, primul atac pe care l-a avut. Se accidentează Dan Savenco, a fost faultat și va fi aruncare de la 7 metri pentru Dinamo. Am senzația că a călcat greșit Dan Savenco. Mâine va fi zi de pauză în Cupa României. Sâmbătă, de la ora 12:30 va fi prima semifinală, cea de-a doua de la 14:30, ambele în direct pe DigiSport 2. Prima partidă va fi prefațată la săptămâna de handbal, începând cu ora 12, de asemenea pe DigiSport 2. Echipa care se califică
din acest sfert de finală. Știința Bacău sau Dinamo București va juca în semifinale cu Steaua sau CSM București, echipele care se întâlnesc de la ora 16 în direct pe Digisport 2. Înscriu dinamoviștii din 7 metri și iată, Dinamo conduce cu 2-0, minutul 2 al întâlnirii. Foarte agitat Sebastian Bota, își dorește o mare performanță cu Dinamo, echipă care în ultimele etape a jucat ceva mai rău decât în debutul sezonului. Acum Ghiță, se apără bine dinamoviștii, Chiruț și Băluț l-au blocat pe Ghiță. Se așează băcăoanii pentru atacul pozițional care ajunge bine în extrema stângă. Nicio decizie a celor doi arbitri, a fost o ratare a lui Gabi Bujor și Dinamo are posibilitatea să mai înscrie o dată. Era în semicerc Rotaru. 9 metri pentru Dinamo. Am văzut în spatele lui Sebastian Bota și pe Daniel Georgescu, președintele secției de handbal de la Dinamo și vicepreședinte al Federației Române de Handbal. Chiruț, un atac succesiv, n-a putut Băluț să pătrundă și Chiruț este blocat de Gabi Bujor. Am văzut gesticulând în plan apropiat și pe antrenorul băcăoanilor, Eliodor Voica, cel care de 2 ani antrenează și Naționala României. A reușit să se califice în play-off-ul pentru campionatul mondial, ieșind dintr-o grupă în care Slovacia a fost principala rivală a României. Învins însă la Dinamo, apoi România a pierdut la 2 goluri, însă a avut avantajul rezultatelor directe al golaverajului. ...9 metri din nou pentru Dinamo, atac lung al dinamoviștilor. Chiruț aruncă și înscrie. Foarte frumoasă aruncarea lui Chiruț de pe picioare. Surprins Răducu Tamaș. Iată, Dinamo conduce cu 3-0. Spuneam că nu e o favorită pentru că în această partidă, pentru că cele două echipe sunt apropiate în clasamentul Ligii Naționale. Însă prin prisma experienței, Știința Bacău parcă are un plus. Însă acest lucru deocamdată nu se vede pe teren. Dinamo conduce cu 3-0. Este o aruncare de la 7 metri pentru Știința Bacău. A fost faultat Ramba, iar cel care va executa este Cristian Radu Ghiță. Schimbare de portar la Dinamo. Intră veteranul Florin Dragomir, 39 de ani are. Față în față cu Ghiță. Iată un cadru interesant al colegilor din carul Digisport Brașov. A ratat în primă fază Ghiță, însă tot el a înscris pe recuperare. Aruncase în bară Ghiță din 7 metri, însă până la urmă Bacăul reușește primul gol al meciului. Primul gol al său în această partidă. Spuneam ieri în optimile de finală, Știința Bacău a trecut de echipa secundă cu 42-33. Dimache a intrat coordonator la Dinamo. Șandru e blocat și iată o ripostă acolo, primește o eliminare de 2 minute Șandru. S-ar putea și Bujor să fie eliminat, într-adevăr, dublă eliminare dictată de cei doi arbitri clujeni, Mârza și Nedelea. A fost un fault, apoi o ripostă a lui Ciprian Șandru. Continuă discuțiile dintre cei doi jucători, foarte nemulțumit Șandru de felul în care Bujor s-a apărat acolo, iată. Aici a fost un braț și riposta lui Șandru de 2 ori. Putea risca chiar o eliminare cu cartonaș roșu Șandru. Iată, e scântei încă din primele minute ale meciului. Se joacă acum 5-5 pe semicerc. Intră Florin Nicolae.
Răpciugă, Dimache, Nicolae. Asta este linia de 9 metri a dinamoviștilor. Nicolae, Dimache. S-a părut acolo o aruncare în semicerc. Văd asta și cei doi arbitri. Fluierat un 9 metri. N-au repus de pe locul infracțiunii dinamoviștii. Sunt întorși la 9 metri. A intrat pe teren în apărare la Știința Bacău Michelin Selesna, intermediar dreapta acolo, îl vedeți pe francez. Ce gol însă reușește Florin Nicolae în vinclu. Dinamo conduce cu 4-1. Își continuă seria bună dinamoviștii. Nici o șansă pentru Radu Cutamaș la această aruncare a lui Florin Nicolae. Ghiță. Blocat de Savenco. Iată că a revenit pe teren Dan Savenco. N-a fost o accidentare gravă mai devreme. Rotaru. Angajare bună către pivot. Primește cartonaș galben Savenco. Încă 30 de secunde. Cele două echipe sunt în inferioritatea, un jucător mai puțin după acea dublă eliminare. Se descurcă foarte bine Ramba. Rămâne în semicercul dinamoviștilor. Cei doi arbitri opresc jocul, dar cred că mingea va fi a dinamoviștilor. N-au fluierat nimic la această fază. Deși am senzația că măcar un semicerc ar fi trebuit să fluiere acolo. Ia să vedem. Blocat aici, e în semicerc jucătorul. Dacă nu au fluierat fault, spun măcar în semicerc, pentru că mingea l-a atins pe jucătorul care se apăra acolo. Acum avem în prim plan disputa dintre Bujor și Șandru. Iată-l în imagine pe Șandru. 23 de ani. A riscat acolo, continui să cred acest lucru, Ciprian Șandru. Putea primi mai mult de o eliminare de 2 minute. Din nou Nicolae, un gol norocos de această dată și Dinamo își mărește avantajul 5-1. ...9 metri pentru Știința. Ramba, Rotaru, Ghiță în intermediar dreapta. Iancu a ieșit la combinație. Mingea în extrema dreaptă, e blocat acolo Mihai Tărâță, un jucător de 24 de ani. Iată-l pe Eliodor Voica, cerând primul time-out al meciului. Dinamoviștii sunt euforici după acest început foarte bun de meci. Colin Voica este îngrijorat, echipa sa nu a intrat deloc în partidă deocamdată. Să-l auzim. Ritmul care trebuie, ei vin, aruncă, nici măcar nu-i jenați. Acolo în atac stați, așteptați mingea pe loc și după aia începeți acțiunea. Ei vedeți foarte bine că întind culoarele, nu avem șanse așa. Haideți să începem acum. Culoare, punem pivotul 2-3, începe Ramba acțiunea 1 contra 1. După aia vreau să facem Brazil stânga. Haideți, oameni buni, pentru că e scorul care este și dacă stăm așa, ei în momentul de față au căpătat. Haide, bă, haide! Haide, haide! 2-3 și... Să vedem rezultatul. Față faultați, întrerupeți, Răzvane, întrerupeți, în atac, cu răbdare, exact ce am vorbit acolo. Pune pivotul acolo și încerci la treabă. Rotarul aici. Asta și se fac ca să mă strânge pe mine și rămâne zonă centrală. Dacă este și el un pic avansat, dar să stai mai spre centru. Da, mă, el rămâne cu el. Dacă ai și Rotarul să încerci central, tu cumpări automat cu portarul. Pivotel, te duci până acolo. Am avut și time-out-ul înregistrat al lui Sebastian Bota. Între timp, Ionuț Ramba a reușit să înscrie. Prea lenți în apărare și statici în atac, asta le-a zis Eliodor Voica jucătorilor săi. Acum o depășire frumoasă a lui Ramba, care s-a terminat cu gol. Dinamo conduce cu 5-2. Dimache
Răpciugă, Dimache, Nicolae. Dimache. Răpciugă, jenat acolo de Ionuț Ramba. El primește un cartonaș galben, a fost evidentă infracțiunea. Savenco execută. Răpciugă, Nicolae, ceva mai avansat, Celestan la el, aruncă Dimache pe centrul porții, nicio problemă pentru Radu Cutama, Celestan pentru Rotaru. Foarte bine au întrerupt ceea ce se putea transforma într-un contraatac al băcăuanilor. Parcă mi se par mult mai motivați dinamoviștii, cel puțin în acest început de meci. Foarte bine s-au retras în apărare și au reușit să întrerupă acțiunea rapidă a băcăuanilor, chiar fără o eliminare de 2 minute. Ramba acum încearcă angajarea lui Iancu, aruncare de la 9 metri pentru Bacău. Iată-l pe Eliodor Voica, în spatele său era fratele său, Bogdan Voica. Ramba încearcă din nou angajarea lui Iancu. Rotaru, Ghiță vine cu aruncare! Ce gol frumos al băcăuanilor! Seamănă cu cel înscris acum câteva minute de Adrian Chiruț. Bacăul pare că reintră în meci, 2 goluri consecutive pentru oamenii lui Eliodor Voica, însă cel mai bun dinamovist din acest început de meci, Florin Nicolae, reușește al 3-lea gol al său. Jumătate din golurile dinamoviste sunt înscrise de Florin Nicolae, fost campionar României cu HM Constanța, de asemenea a evoluat în străinătate, în Elveția, la cadet în Schaffhausen. Schimbare de portar la Știința, a ieșit Radu Cutama și a intrat tânărul de 23 de ani, Ștefan Grigoraș. Rotaru, Ghiță, foarte bună acțiunea și gol frumos al băcăuanilor, reușit de Mihai Tărâță. Ambalistul de 24 de ani, Dinamo vine foarte repede în atac, deschide jocul foarte bine în extrema dreaptă și un gol rapid al dinamoviștilor, marcat de Laurențiu Nițu. Rusia, fost jucător la Dinamo, aproape dezbrăcat de Dan Savenco. A riscat aici Savenco, mai are un cartonaș galben, putea primi eliminare de 2 minute. Ghiță, Rotaru, Ramba, Rotaru, Ghiță. Încearcă cei 2 jucători să combine, însă nu se înțeleg foarte bine. Ghiță trece de un jucător, un braț salvator al lui Macaria, cel mai bun dinamovist în meciul pierdut pe teren propriu cu HM Constanța. Câteva parade excelente ale jucătorului de 21 de ani, Darius Macaria. Nicolae, Dimache, Răzvan Răpciugă. N-a ieșit prima schemă a dinamoviștilor, se repoziționează Dimache, dictează acum schema, să vedem dacă va fi una reușită. 7-4, minutul 12, Dimache, Nicolae, din nou Dimache. Ceva mai bine stau în apărare băcăuanii, ies la oamenii importanți ai dinamoviștilor. Dimache, Nicolae, blocat acolo de Ghiță, n-a mai reușit să paseze corect Florin Nicolae din acel contact. Ramba, gol! 7-5. Lasă cei 2 arbitri jocul destul de liber. Revine pe teren Ciprian Șandru, fost jucător la Pandurii Târgu Jiu. El va fi în centru cu Răpciugă și Nicolae, cei 2 interi. Forță de aruncare la linia de 9 metri a dinamoviștilor, al 4-lea gol reușit de Florin Nicolae. N-a intrat deocamdată cu mai multă inspirație Ștefan Grigoraș, a primit gol de la același Florin Nicolae, ați văzut, printre picioare. Foarte bună reluarea. Rotaru, Ramba, Ghiță,
Rotaru pentru Tărâță, care ratează. Va fi aruncare de la colțul terenului pentru Știința Bacău. Acuză acolo Dragoș Iancu că a fost ținut, așa mi s-a părut și mie. Dinamoviștii pleacă într-un atac rapid. Băluț pentru Nițu și este din nou gol pentru Dinamo. Destule nemulțumiri la adresa arbitrilor. 9-5 în favoarea Dinamo București. Dinamo însă își vede de drumul bun pe care a intrat încă de la începutul meciului. Rotaru pentru Ghiță, Ramba, Ghiță, ce gol frumos reușește Radu Ghiță. Cum s-ar spune, o aruncare la firul ierbii, dacă am fi în fotbal. Un șut la firul ierbii, aici a fost o aruncare la nivelul podelei. Șandru apără Grigoraș. Celestin. Acum o ratare a lui Tărâță. Dimache, Șandru. Aruncă din nou Florin Nicolae, de această dată în bară. Este minge pentru Știința Bacău. N-a fost deviată aruncarea lui Florin Nicolae. Din nou au șansa băcăoanii să revină la 2 goluri diferență. Rotaru, Ramba. Din nou Rotaru, Ghiță. Rotaru, o depășire. Este faultat de Florin Nicolae. Vine Rotaru cu aruncare. O recuperează dinamoviștii. Extraordinar efortul și însă ratează Adrian Băluț. Și acum vedem un gol spectaculos al lui Gabi Bujor. O aruncare cu efect care îl depășește pe Macaria. Minutul 16 al întâlnirii. Dinamo conduce cu 9-7. Cristi Fenici este pregătit pe margine să intre. Probabil că îl va înlocui pe Ionuț Rotaru pe atacul băcăoanilor. Șandru. Florin Nicolae. Depășire, pas pentru Dimache și gol. Nu par foarte încurcați până acum dinamoviștii de apărarea Bacăului. Rămâne Rotaru pe atacul Științei Bacău, deși l-am văzut acolo dezechipându-se pe Cristi Fenici. Rotaru, Ghiță, Ramba. Nu schimbă în atac linia de 9 metri. Aruncă Ramba însă la brațele lui Macaria. Minutul 17. Dinamo conduce cu 10-7. În campionat, Știința Bacău a învins cu 35-21 pe Dinamo. Cele două se vor întâlni în penultima etapă a sezonului regulat. Gol înscris acum de Marius Mocanu. Mai sunt 3 etape până la finalul sezonului regulat la băieți. Multe din ecuații sunt rezolvate. Dragoș Iancu înscrie acum pentru Știința Bacău.
HM Constanța 53 de puncte, Turda 47, Bacăul 43 de puncte. Probabil că nu vor pierde cele trei echipe, nu-și vor pierde pozițiile până la finalul sezonului regulat. Apoi Pandurii 39, Dinamo 38. Rocada se poate face la fiecare meci. Rotaru, gol pe contraatac pentru Știința Bacău. Pe locul al 6-lea în acest moment este HC Odorhei, are 25 de puncte. Însă Steaua îi suflă Odorheiului în ceafă, 24 de puncte. Steaua se bate, iată, cu Odorhei pentru ultimul loc în play-off-ul Ligii Naționale. Celelalte echipe, Cara Severin, Minaur, Baia Mare, Poli Timișoara, CSM București și Universitatea Suceava sunt ieșite din cursă. Iată o greșeală acum a băcăuanilor. Protestează în continuare Eliodor Voica, protestează și Ștefan Grigoraș. Primește un cartonaș galben Eliodor Voica din partea arbitrilor Mârza și Nedelea. Ia să vedem. Nu cred că a călcat Ștefan Grigoraș în semicerc. N-am înțeles decizia celor doi arbitri. În fine, 11-9, Dinamo în atac. Florin Nicolae, Dimache, Nicolae, aruncă Nicolae și mai înscrie o dată. Al 5-lea gol al lui Florin Nicolae. Ce partidă bună face fostul jucător al lui HCM Constanța. Foarte bine s-a integrat la Dinamo. El a venit alături de Daniel Georgescu și de alți coechipieri de la Interhandbal, echipă care s-a bătut cu Steaua pentru promovare în ediția trecută de campionat, în ediția trecută a Diviziei A, evident. Johansen a intrat pe teren, a încercat o pasă pentru Rotaru. Din nou Rotaru acum. Picior la Johansen, însă fusese faultat Rotaru. Ramba de pe picioare, apără Macaria, gol înscris de Martin Johansen. Dan Savenco a încercat acolo să scoată mingea din semicerc, n-a mai reușit să direcționeze către un coechipier pasa și pe recuperare estonianul Martin Johansen, venit de la HC Odorhei, a reușit să înscrie al 10-lea gol al Bacăului, 12-10. Dimache, Răpciugă. Dimache îi pasează lui Șandru, aruncare în bară. Mingea l-a lovit pe unul din arbitrii și a rămas în semicercul băcăuanilor. Gol înscris de Celestin. Michelin Celestin. Prima aruncare, primul gol. Francezul venit în vară de la Toulouse, din campionatul Franței, unul din cele mai puternice din Europa. Al doilea, probabil, după cel al Germaniei. Dimache, Răpciugă, Mocanu. E faultat de Johansen, care primește cartonaș galben. Avertisment, jucătorul numărul 33 de la Vedeman, Johansen Martin. Faultat Dimache. Din nou Dimache, Șandru. Dimache, ies băcăuanii la intercepție, cât pe aici să o reușească Ramba. Dimache, Răpciugă, din nou Dimache, gol frumos înscris de centrul dinamoviștilor. 13-11 în favoarea echipei Dinamo. Biță blocat de Răzvan Răpciugă. 13-11, încă 8 minute din această primă repriză frumoasă. Faultat acum Ramba.
obține aruncare de la 7 metri și am văzut acolo un protest la adresa arbitrilor a lui Răpciugă, pentru care putea primi o eliminare de 2 minute, însă cei doi arbitri probabil că nu l-au văzut pe Răpciugă și felul în care a aruncat cu mingea în podea. Din nou schimbare de portar la Dinamo, de această dată însă nu intră Dragomir, ci Adrian Druțu. Nu mai execută nici Radu Ghiță, ci brazilianul Wellington da Silva. Față în față cu Druțu. Da Silva înscrie cu ușurință, 13-12. Începutul bun al dinamoviștilor, redus acum de o parte secundă mai bună, parte secundă din această repriză, mai bună a băcăuanilor. Un singur gol diferență între cele două echipe. Răzvan Răpciugă încearcă o depășire, blocat de Fenici. Iată, a intrat în apărare Cristi Fenici și nu în atac, așa cum mă așteptam eu. E blocat acolo Marian Răpciugă, intrat în extrema stângă în locul lui Băluț. Dimache, Răzvan Răpciugă, scapă mingea, Dimache, contraatac al băcăuanilor, șansa egalării, este gol pentru Tărâță, 13-13. De egalitate la 13 și Sebastian Bota cere timeout, îl vom auzi cât de curând pe tehnicianul dinamoviștilor. Din cadrul trebuie să vă spuneți să vă spuneți. Nu vine mai mă plinge aici, așa la ieșit la comunitate. Vă mă lice, da? Haide, schimbă Dimache, principial intră Tetu, da? Haide! Haide! Bine, toată la apărare, toată viitoare și dormim. Haide, mă! Haide! D'accord? Acum, băieții, haideți în apărare tot la fel. N-avem nevoie să ieșim mai mult, dar lucrul trebuie să facem. Când ieșim, haideți să facem faul. Hai! Aveți grijă aici la centrul lor. Bine, se atacă foarte mult, Interii sunt aproape, se poate face intercepția. Pentru Fenici, pentru partea cealaltă Tărâță. Haide, băieți, haide, băieți! Haide! Tot așa, hai bine în apărare, 2, 3, și... Știță! Mai multe intercepții vor încerca băcăuanii. Le-a ieșit una foarte bine ceva mai devreme, care a dus la golul egalării. L-ați auzit pe Eliodor Voica vorbind și în franceză. El a jucat în Franța la Ivry. Îi dădea lui Celestin indicații. Aruncă Florin Nicolae de această dată pe centrul porții, însă au noroc dinamoviștii. Mingea a sărit la Răzvan Răpciugă, care l-a învins pe Grigoraș. Fenici rămâne pe moment și în atac. Da, nu iese la schimbare. Fenici rămâne în locul lui Rotaru în atacul băcăuanilor cu Ramba și Ghiță, cei doi interi. Fenici, Ramba, pentru Ghiță a făcut însă pași Ramba. Încearcă contraatacul, însă nu le iese dinamoviștilor. Fenici, Bujor. Să vedem decizia arbitrilor. Este fault în favoarea Științei. Va fi aruncare de la 9 metri pentru faultul făcut de Florin Nicolae. Gabi Bujor. E rândul dinamoviștilor să nu fie mulțumiți cu decizia arbitrilor, însă jocul merge mai departe cu golul lui Cristi Fenici, aruncare de pe picioare în vinclu. Se uită neputincios Darius Macaria. N-avea ce să facă la această aruncare foarte bună și mascată a lui Cristi Fenici. Nicolae blocat de Celestin. Aruncare de la 9 metri pentru Dinamo. 14-14, încă 5 minute din această primă repriză. Șandru Răpciugă, Nițu nu mai poate controla această minge. E posibilitatea băcăuanilor de a trece pentru prima oară în avantaj pe tabela de marcaj. A ieșit Celestin la schimbare în locul lui Ramba.
aceeași linie de 9 metri a băcăoanilor. Pivot rămâne estonianul Johansson. Fenici, Ramba, Ghiță, Fenici, aruncă în blocajul lui Darius Șandru, lui Ciprian Șandru, scuze. Dragomir l-am observat în poarta dinamoviștilor. Dragomir are 39 de ani, mai sunt pe foaia de joc doi jucători cu mare experiență. Dorin Purcărea, 37 de ani. Și Mihai Cojocea, 36. S-a făcut un paravan pentru Florin Nicolae, însă a aruncat pe centrul porții fără probleme pentru Grigoraș. Bacăul poate trece în avantaj și o face prin golul pivotului Martin Johansson. Pentru prima oară Știința Bacău conduce pe Dinamo. Ne apropiem de finalul primei reprize. Ce bine au început dinamoviștii. Au condus cu 5-1. Iată însă că Bacăul încet a revenit și acum e pentru prima oară în avantaj. Florin Nicolae cu Ciprian Șandru, cel mai bun marcator al dinamoviștilor. O aruncare pe lângă poarta lui Răzvan Răpciugă. Pot să se și distanțeze băcăoanii. Apără Dragomir, dar ce spectaculos reușește să înscrie estonianul Johansson. A sărit în semicerc golul. Să vedem, am senzația că a fost valid. Da, este 16-13, nu cred că a călcat semicercul. Iată ce plonjon frumos al lui Martin Johansson, care voleibalează mingea în poarta apărată de Dragomir. 16-14, ce răsturnare. Primește îngrijiri medicale Cristi Ghiță. Și în imagine Martin Johansson, 28 de ani are. Spuneam, descoperit de Vlad Caba, adus în România la HC Odorhei, acum transferat la Știința Bacău. Șandru încearcă angajarea pivotului, nereușită, contraatac. Bujor înscrie 17-14. Mărește serios diferența Știința Bacău. Parcă nu se mai vede acea ambiție de la începutul meciului pe fața dinamoviștilor. Ce bine intraseră în meci Bacăul, însă echipa cu experiență mai mare. Aruncare de la 7 metri acum pentru Dinamo. Spuneam de rezultatele primei zile, rezultatele din optimile de finală ale turneului Cupei României. Știința Municipal Dedeman Bacău contra Știința 2, 42-33. Dinamo a învins Poli Timișoara 29-24. Steaua a trecut de Victoria București cu 39-14. CSM București a învins CSM Călăraș 37-33. Turda a trecut de Universitatea Suceava 32-30. Minaur a învins Odorheiul 29-27. O primă surpriză, însă cea mai mare, diferența enormă dintre Vaslui și Caraș-Severin, 34-18. Divizionarea secundă elimină așadar echipa antrenată de Ayhan Omer. În ultimul meci de ieri, HCM Constanța a învins Pandurii Târgu Jiu cu 42-31. Au ratat aruncarea de la 7 metri dinamoviștii. Am intrat în ultimele 2 minute ale primei reprize și Bacăul poate duce scorul la o diferență și mai mare. Este faultat, cere o eliminare de 2 minute Eliodor Voica și cred că îi se acordă dinamovistului Florin Nicolae. A agățat brațul lui Fenici. Foarte bine a jucat Florin Nicolae, însă n-a mai reușit să înscrie în ultimele minute. Martin Johansson e în mare formă, 18-14, 2 goluri consecutive reușite de estonian. Pare că a găsit soluția câștigătoare Eliodor Voica
Știința Bacău joacă din ce în ce mai bine și termină excelent această primă repriză, început atât de prost. De la 5 la 1 în minutul 5 pentru Dinamo. Iată, se ajunge în minutul 29 la 18 la 14. Rusia înscrie încă o dată. 19 la 14, am intrat în ultimul minut din prima repriză. 5 goluri, incredibilă răsturnare în doar 25 de minute. De la minus 4 la plus 5. Să vedem dacă dinamoviștii vor reuși o evoluție asemănătoare cu cea de la începutul meciului în repriza a doua. Atunci meciul se va reechilibra. Deocamdată Știința Bacău, echipa mai matură, mai bună, echipa care conduce disputa cu Dinamo. Ultimele 30 de secunde ale reprizei. Va fi ultimul atac al dinamoviștilor cu Dimache, Răpciugă. Din nou Dimache se apără mult în față băcăoanii. Acum Celestin îl blochează pe Dimache și a dorit o eliminare de 2 minute. Încă 15 secunde din această primă repriză. Dimache pentru Răpciugă. Rămân foarte sus băcăoanii. Dinamoviștii nu reușesc să combine. Aruncă Șandru. Însă cei doi arbitri readuc mingea la 9 metri. Mai sunt încă 2 sau 3 secunde probabil. Au întrerupt jocul. Mai au timp de un paravan dinamoviștii. Pe grafica noastră apare că prima repriză a expirat. Nu cred că este așa. Cred că au timp de paravan. Se duc către masa oficială să vedem oare timpul sau vreo schimbare greșită. Să vedem acum decizia arbitrilor. 3 secunde de joc. Nu e vorba de o schimbare greșită. Mai sunt 3 secunde, am auzit anunțându-se de la masa oficială. Va mai fi o aruncare a lui Șandru. Șandru aruncă și înscrie. Gol important pentru Dinamo venit în ultima secundă. 19 la 15 scorul la finalul primei reprize. Iată, în reluare aruncarea lui Șandru. N-a văzut nimic Grigoraș. Nu e nicio problemă, însă Știința Bacău conduce la 4 goluri și are prima șansă de a merge în semifinalele competiției. Mai sunt